Așa. Partea 2. S-a blocat. N-am fost de mult și m-a blocat. Hai pentru voi încă o dată, pentru cei care ați cerut. Ripejor v-ați adunat înapoi. Fuguța la mama. Hop, hop, hop și așa să trăiască lumea mea mai. Ia pentru voi. Foaie verde și un chiper, m-a întâlnit puicuța e. M-a întâlnit puicuța e. Foaie verde și un chiper, m-a întâlnit puicuța e. M-a întâlnit puicuța e. M-a întâlnit și ieși azi, moare lumea din necas. Mi m-ar întâlni și mâine, ar fi fericit de mine. Trai, lai, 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 la. Dragii mei, m-au blocat și am intrat din nou. Ta, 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 pentru voi. Hop, hop, și așa, să trăiască lumea mea, măi. Bună seara încă o dată pentru cei care intrați acum. Măi băiete, băiețele, cu părul făcut inele și cu ochii ca mărgele. Hai, Gheorghe, ești aici. Măi băiete, băiețele, cu părul făcut inele și cu ochii ca mărgele. Bună seara, hai veniți. Vino, maica și mășeri, maica mea-i femeie rea. Vino, vino și mă ia și mă duc la casa ta. Și mă fănirea sa ta, băi, troi, lai, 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 lai. Și așa, hop, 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 hop. Așa, am promis pentru soacră, da? Îți fac mustața socrului meu. Asta nu mă știu, asta și ți-o fac. Așa, următoarea. Pentru soacră a cerut Ioniță Paula Monica. Foaie verde și înșchipe, m-a întâlnit puicuța ieri, m-a întâlnit puicuța ieri. Foaie verde și înșchipe, m-a întâlnit puicuța ieri, m-a întâlnit puicuța ieri. M-a întâlnit și ieși azi, moare lumea din acasă. Vi m-ar întâlni și mâine, ar fi fericit de mine. Trai, lai, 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 lai. Uite, mă roagă Lena, bună-i Jinu Gheorghiuliu. Îți fac după mustața socrului meu, bine? Acum și nu promit mult la rând, că uite. Așa. Hai, mustața socrului meu, și ești despre soacru, ești despre socru. Să vă trăiesc cu toți împreună, să, dacă aveți socri mustașioși, să le spuneți să o păstreze. Mustața. Sabina nu cunosc. Tot vorbesc nururile, cum îns toate soacrilii, socru nu spun nimic, da, eu azi am să mă duc. Tot vorbesc nurorile, cum îns toate soacrilii, de socri nu spun nimic, da, eu azi am să vă zic. Mustața socrului meu arată când ceasul rău și în cale să nu stau, din casca să nu-i dau. Mânca obreșiu de tăt, socrule, să nu mai văd. Tu ești bun, mustața aerească, apătă tu cât de ea, of, mustață arțăgoasă. Da, nici la breșea nu să-l lasă, măi. Așa, Naira m-a rugat casa părintească, am promis-o în prima parte. Da, o fac asta și apoi e. Când doarme socru-i bun, de tăi pot să-i spun și de ghine și de rău și pot să când și vreau eu. Bun, de tăi pot să-i spun și de ghine și de rău și pot să când și vreau eu. Mustața socrului meu arată când ceasul-i rău și în tare să nu-i stau, de necas ca să nu-i dau. Mânca obrișul de tăi, socrule, să nu mai văd. Tu ești bun, mustața aerească, apătă tu cât de ea, of, mustață arțăgoasă. Da, nici la breșea nu să-l lasă, măi. Salut din Irlanda. Așa, casa părintească pentru Naira. Vă fac câteva dedicații, îmi pare rău s-a blocat. Prima parte o găsiți mai sus. Așa. N-am făcut de mult live-uri și s-a dezvățat de mine. Așa, casa părintească pentru toți voi. Și după asta, bună Jinu Gheorghiuliu, am promis.
facem bună genunchiurile, eu facem să fie tot bine. Bună seara tuturor, mulțumim frumos din suflet. Băi, la fel și eu, vă ofer dispoziția voi mie. Ori mi-o stricați, ori mi-o ridicați. Din două una. Nu, mai întâi mi-o ridicați și cineva mi-o strică. Așa, stați că caut bună jinu și ala Gheorghiuliu. Acuș. Ascultați-mă, surori, pe mine și voi, frații mei, ce v-ați sfădit. Îi păcat, nu-i drept, nu este bine să vinzi casa care te-a încălzit. Casa părintească nu se vinde. Salut, Belgia! Nu se vinde pragul părintesc. Dintr-atâtea lucruri, draci sfinte, ochii mamei încă ne privesc. Casa părintească nu se vinde. Nu se vinde pragul părintesc. Din atâtea lucruri, dragi sfinte, ochii mamei încă ne privesc. Vom pleca și noi cândva din viață și părinții Iisus ne-or întreba ce mai face casa lor cea dragă. Cine are grijă azi de ea? Stați un pic să găsesc bună jină Gheorghiuliu. Era aici la mine, dar nu știu unde. Mă așteptați un pic să găsesc? O vom da și vor schimba lăcată și vor pune și ferestre noi. Și trecând pe lângă ea vreodată, va privi ca la străin la noi. Casa părintească nu se vinde. Nu se vinde pragul părintesc. Din atâtea lucruri, dragi sfinte, ochii mamei încă ne privesc. Îți dragii mei că nu găsesc în lista asta mea. Știu că o aveam. Eu caut tonalitatea, de fapt. Acum și-o încerc. Găsim. Așa. Ia stați să văd. Ia stați să vedem dacă o găsim. Ia să încercăm. Așa? Începutul e bun? E asta, da? Da, bună-i vinul Gheorghiuliu, da-ra-da-ra-da-da-ra-da-ra-da-am. Bună-i jinul Gheorghiuliu, da-ra-da-ra-da-da-ra-da-ra-da-am. Cules toamna pe târziu, da-ra-da-ra-da-da-ra-da-ra-da-am. Cules toamna pe târziu, da-ra-da-ra-da-da-ra-da-ra-da-am. Mai pe-o mă, da-ra-da-ra-da-da-da-di-di-di-da. Mai pe brumul, mai pe-o mă, di-di-di-di-di, da-ra-da-ra-da. Mai pe plană-mă-mbă, da-ra-da-ra-da-da-ra-da-da. Mult mai beau și nu mă-mbăt, măi. Mulțumim frumos! M-am jurat că noi mai be, di-di-di-di-di-di-da-ri-da-ri-da. M-am jurat că noi mai be, di-di-di-di-di-di-da-ri-da-ri-da. Da, eu nu mă pot ține, da-ri-da-ri-da-ri-da-ri-da. Da, eu nu mă pot ține, măi. Așa să fie. Ia că Mirela va cânta. Ludmila, tu ai cerut bună jină Gheorghiuliu. Am să repet mai bine data viitoare și să o cânt încă o dată.
Diri, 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 dari, dari, da, mă, eu nu mă pot ține, măi. O melodie pentru băiatul și fetele mele. Vă fac când ești mamă la copii. Pentru Toader Ionuț. Sau stai că... Toader. Mulțumesc, Marinica. Așa, când ești mamă la copii, acolo și de tată merge vorba. Văd că sunteți la poză împreună. Să vă trăiască copilașii. Da, am dat mai încet muzica, că mă acoperă. Bună seara, un an nou cu bucurii. Mulțumesc, Tincuța Ion. Când ești mamă la copii, ai și griji și bucurii. La necașă, la supărare, copiiță salinare. Când ești tată la copii, ai și griji și bucurii. La necașă, supărare, copiiță salinare. Și o să crească mare fata, frumoasă cum nu-i alta. Și o crește băiatul înalt, ajutorul mamei drag. Și o să crească mare fata, frumoasă cum nu-i alta. Și o crește băiatul înalt, ajutorul mamei drag, măi. Hai să vă trăiască toate rânuți copiii. Asta o știu pentru băiat și fată împreună. Să vă trăiască. Nu țin la sufletul meu, cum țin la băiatul meu. Nu țin nici la viața mea, cum țin la fetița mea. Nu țin la sufletul meu, cum țin la băiatul meu. Nu țin nici la viața mea, cum țin la fetița mea. Și o să crească mare fata, frumoasă cum nu-i alta. Și o crește băiatul înalt, ajutorul mamei drag. Și o să crească mare fata, frumoasă cum nu-i alta. Și o crește băiatul înalt, ajutorul mamei drag, măi. Stai că vrea acolo o piesă. Stai, cum o cheamă? Sabina. Dar cine o cântă, draga mea? Îți fac, dacă dorești, de casca. O știi? Da, aceea nu știu. Cine o cântă, tămaia nejnăstie? Așa, bine așa de mese miele pentru Andrei. Facem o piesă frumoasă. De veselie, așa, de sărbătoare, acum se potrivește foarte bine. Acum și-o găsim. Îmi pare rău că s-a blocat prima parte de live, eram... Am vrut să fie întreg, dar ce să facem așa? Așa. Hai, nemurelele care v-ați întâlnit și trebuie să vă întâlniți acum la sărbători, vă dedic o piesă bine și de mesei mele tuturor vouă. Să petreceți cu bine, să vă întâlniți cu părinții, cu frații, cu surorile, cu toți împreună și să nu vă certați. De obicei, când se întâlnesc, ori se iubesc, ori se ceardă. Așa. Stai că nu-i asta. Am ușa. Altă negativ. Găsesc un alt negativ mai frumos. De ce nu vrea să-mi... Vă fac. Ia că de-a treia oară nu merită. Ia ca asta. Așa, pentru toți mesenii, mai ales dacă sunteți acum la masă, ia ridicați un pahar de ceva tărișor de sănătatea mea. E așa și vă rog sus paharele. Binișă de mesei mele, împrejur cu nemurele. Binișă de mesei mele, împrejur cu nemurele. La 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 la
Vreau și eu, te rog, în suflet, o melodie Bob de rouă. Dar nu știu cine o cântă. Dar mai bine ar și de dacă ar și mama mi. Dar mai bine ar și de dacă ar și mama mi. La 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 la. Mirabela, am cântat piesa asta în live trecut, dar o cânt și acum pentru tine și pentru toți cei care sunteți părinți de băieței și de fetiți. Îmi pare rău că s-a întrerupt. Bine șadi omului la masă cu neamul lui. Bine șadi omului la masă cu neamul lui. La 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 la. Catiușa vrei, da? Acuși vedea. Voi îmi dați niște piese. Pentru băieței și fetițe și părinților care sunteți băieței, fetițe, părinți de fetițe și băieței. În viață și la greu, dar și la bine, copiii mi-au dat speranță pentru azi și pentru mâine. Cine seamănă cu mine, cine numele mi-l poartă. Hai, Mirabela, la mulți ani. Și am cu cine că am băiat, am și fată. Cine seamănă cu mine, cine numele mi-l poartă. Mă mândră și am cu cine că am băiat, am și fată. Și așa, hop, hop. Hop, șa, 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 măi! Acuși văd Narghiz dacă găsesc piesa. Ne-ai adus aminte. Nu-și văd dacă o pot face. N-am repetat-o niciodată, acuși o găsesc. Bine, acuși încerc, am găsit-o, acuși vedem. Ai copii, ai bucurii, ai zâmbetul lor în casă. Zi de zi cu drag te zbați, să le faci viața frumoasă. Pentru voi, cine seamănă cu mine, cine numele mi-l poartă. La mulți ani mă mândresc și am cu cine, că am băiat, am și fată. Cine seamănă cu mine, cine numele mi-l poartă. Mă mândre și am cu cine, că am băiat, am și fată. Stai să văd pentru cine tu mai ai nejde, asta m-a rugat. Aha. Ia ca la noi și saluturi, e, gata, anul nou, ce vreți? Ia ca poftim. Nu se vede. Ia ca anul nou, gata. O venit și anul nou. Poftim. Hai la mulți ani. Dar nu se vede nimic. Gata. Ia ca, vedeți? La timp. Și saluturi și tot. Să zic așa mai bine, să ia ca așa. Așa. Hai, Narghiz, să încercăm. Încercăm prima dată. Să încercăm ce va ieși. Am să învăț mai bine dacă nu va ieși frumos acum. Să văd dacă o pot. Mulțumesc frumos din tot sufletul. La mulți ani tuturor. Hai să încercăm. Ia stai ala na craiu zimli. Больше точно не могу лететь. Încercăm.
И уходят наши корабли, нам уже, наверное, не успеть эту песню нам вдвоем допеть. Ты моя нежность, ты мое небо, за тобой встану, где бы ты ни был. Ты мое сердце, ты мое чудо, обниму нежно и с тобой буду. Маеште есть чиницам мечеруто. Спримеште? Ошибалась много раз. Аша, гата, урматори. Не хотела делать я больней. Урматори, чем промис? Așa, felicitări încă o dată tuturor. Saluturi am avut și toate. Mulțumesc din tot suflet. Catiușa, uite, și Catiușa vreți. Hai dacă o găsesc. Ты моё небо, за тобой стану, где бы ты не был. Gata. Am să învăț mai bine și am să ți-o cânt. Am už văd dacă e Catiușa asta, care o vrei. Piesele astea fug tăți. Hop, hop, i-ha, ha, hop, hop, hop. Hăt, hăt, hăt. I-hu-hu. Hai, cântă și tu cu mine. Расцветали яблони и груши, поплыли туманы над рекой. Выходила на берег Катюша, над высокий берег, над крутой. Выходила на берег Катюша, над высокий, над крутой. Выходила, песню заводила, про степного сизара орла, про того, которого любила, про того, чья письма берегла, про которого на мисуском, про кого, чью письма берегла. Аша, ам încercat, ți-am făcut cum am putut. Sabina, eu promit un live aparte cu piese din Arghiz. Am să-l fac în pagina aceea mea, la profilul meu, că aici nu fac în rusă, că am mulți urmăritori din România, dar îl fac acolo. Acum am fost ocupat cu sărbătorile, dar am să fac un live aparte cu piese din Arghiz și o să-ți cânt și acolo. Acum și o secundă. Where go? Așa. Gata, v-am făcut și Catiușa și Marusia. Fetele lui tata pentru Mihaela. Iată, mă roagă Nicolae, jotem. O fac acuși după asta, dar prima fac fetele lui tata. Astăzi mă puneți să vă cânt piese care rar le cânt. Și n-am făcut repetiții, dar vi le fac. Dacă mi le cereți, Mihaiță ți-o fac. Acuși încercăm. Dar fac fetele lui tata. Și văd cât mai permiți fetița, că ea vrea atenție de la mine deja mai multă. Crește mare și nu mă lasă mult fără atenție. Fetele lui tata pentru Mihaela Filipciuc. Să vă trăiască fetițele la mulți ani. Multă sănătate, fericire, împlinire, viață să aibă. Să vă aducă numai bucurie și fericire și mândrie. Am avut în viața mea mai mult zile grele, dar mă mândresc cu ceva, cu fetele mele. Am avut în viața mea mai mult zile grele, dar mă mândresc cu ceva, cu fetele mele. Ele mi-aduc alinarea și mi-alungă supărarea, și le-aș da orice mi-ar cere că-s fetele mele. Ele mi-aduc alinarea și mi-alungă supărarea, și le-aș da orice mi-ar cere că-s fetele mele.
La mulți ani, fetele lui tata! Încă o strofă pentru voi. Le-am crescut, le-am educat cu tăticul lor și cu drag le-am alintat să avem ajutor. Le-am crescut, le-am educat cu mămica lor și cu drag le-am alintat să avem ajutor. Să nu aibă nicio tară, lacrimi și viață întristată, să le fie bună soarta fetele lui tata. Să nu aibă niciodată lacrimi și viață întristată, să le fie bună soarta fetele lui tata. Așa facem și pentru Vasile. Și m-a rugat Nicola, Mihăiță, să încercă jotem să vă fac. Vă fac, încercăm așa cum pot eu, vă fac. Bine? Vă fac. Și după asta casca și după asta pentru Vasile vă fac. Live internațional aici, cu toate piesele care există. Așa, jetăm, stai o leacă. Și după asta casca, multe nu promit la rând că nu reușesc. Bine? Să mai repetați. După ce fac acestea, le repetați ce doriți. Așa. Gata, am găsit-o, acum și modificăm aici. O strofă și un refren vă fac. Așa. Ca să reușim mai multe. Hai, Mihaiță, invit acolo pe cineva la dans. Dacă ai pe cine. Pentru voi și pentru iubirea voastră. D'accord, il existe d'autres façons de se quitter. Quelques éclats de verre auraient peut-être où nous étaient dans ce silence aimé. Je décidais de pardonner. Et ce que peut te faire être obsédé. D'accord, la petite fille et moi souvent te réclamer. Parce que comme une mère, tu me portais, me protégeais. J'étais voulu. Ce sang qu'on n'aura pas de partager. Au bout du mot du rêve, je veux crier. Je t'aime, je t'aime. Comme un fou, comme un soldat, comme une star de cinéma. Casca, am promis și după asta pentru Vasile vă fac ceva vesel. Așa. Cântăm tot și... și vesel, da? Mulțumesc, Crăciun Aurel, pentru copiii care ți-i crești singur, o băiat și o fată mici. După ce mama lor ne-a lăsat, îmi pare foarte rău. Crăciun Aurel, să-mi scrii în privat, bine? Acum și-ți fac o piesă, dar îmi scrii să vorbim, să vă scriu o poezie. Să vă dedic o poezie, bine? Îmi scrii să-mi povestești istoria voastră. Chiar te rog mult. Aurel, îmi scrii pe pagina asta unde fac live-ul. Ne-am înțeles? Așa.
Acum și după asta vă fac ceva pentru voi. Îmi pare rău. Vrea tu iubiți, levтоїх буду ціла. Зарік образні складуці, ну я горять, мости горять, і сліз моря. Та знай, це гра моя, менше слів, більше діла. Врятую від слів твоїх, хоч би тіло. Загнав підлід, не знайду душу, я болить, ой як болить, і кров кипить, та донька вже не спить, менше слів, більше діла. Бо плакала і знов фіалка розцвіла, засяяв день таємними знаками, йо. І мама молода, закохана мала, на кухні все однаково плакали. Ну, це не сформувалось, драді мій. Mă gândesc ce piesă să fac pentru mama care i-a părăsit. Pentru copii mai bine zis, da, vreți sau pentru mamă? Vă fac îți fac pentru așa pentru ei, o soră și un frate, suntem la părinți. Ca și cum ei și-ar cânta unul la altul, bine? O să găsiți piesa asta și o să o puneți și se vor regăsi, mai ales când or crește mari. Dar să-mi scrieți în privat, să-mi povestiți istoria dumneavoastră și poate vă scriu o poezie. Bine? На кухні все однаково плакали. Nu vă spărați, nu vă fac toată piesa, că nu reușim. Sunt mult dedicație, am promis pentru Vasile și super Vasile pe mine, iată. Dar acum cânt pentru copilași și pentru soră și un frate, sunteți la părinți. Și toți cei care vă regăsiți în această piesă, Aurel. Mama v-a lăsat, a plecat și-a găsit altă viață sau, Doamne ferește, a plecat, a decedat. Eu n-am înțeles un pic. Eu sper că e în viață, dar îmi povestiți în detalii. Pentru voi. Câte doruri sunt pe lume, nu-i mai mare dor anume decât dorul de copii tăi. Inima de mamă bate pentru un băiat și o fată, doi copii ca lacrima, floarea dragostei. O soră și un frate suntem la părinți, iar inima bate în ritmuri fervinți. Acasă e dorul ce nu-l mai putem uita. O soră și un frate suntem la părinți, doi îngeri ne așteaptă la poartă cu minți. Ei vor să le spună copiilor săi, băiatul tău, fetița mea. Așa, sârbă-l Vasile acum. O cerut-o cineva și-o facem. Dragă dulce surioară, anii trec în goana mare, uite că și noi eram părinți. Cea mai mare taina vieții este floarea tinereții. Parcă ieri eram copii, veseli și zglobii. Cu drag pentru voi și acum ceva vesel, sârba lui Vasile și văd cât mai stau. Mă duc să beau un pic de apă, o secundă. Soare și-o frate, super la mâini, doi fângeri ne-așteaptă la
fetița mea. Așa, acum una veselă pentru voi, văd cât mai stau cu voi, cât sunteți aici. Bună, vreau și o melodie cu Anca. Un pui de om, nu știu. Stați, că am citit și n-am început. Sârbalu Vasile. Vasileșii, sus! Dragii mei, mulțumesc, vocea nu e excelentă, dar e din sufletul meu. Măi, Vasile, hai la sârbă, hai de șomjuca. Și la stânga și la dreapta, hai nu te lăsa. Ia schimui odată, uite așa, că frumos mai cântă muzica. Măi, Vasile, hai la sârbă, hai de șomjuca. Și la stânga și la dreapta, hai nu te lăsa. Ia schiuim o sârbă, uite așa, că frumos mai cântă muzica. Uite, uite la Vasile și de lângă colobok. Măi, Vasile, lasă jinul, hai cu noi la joc. Uite, uite, sărăcuț, stă numai lângă butoi. Măi, Vasile, lasă jinul, hai la joc cu noi, măi! Oh, la voi în Brașov ninge, da? Felicitări! Toată lumea-i bucuroasă și nu-i rău deloc. Ia mai toarnă în pahare, hai să dăm noroc. Și apoi să jucăm o sârbă, uite așa, că frumos mai cântă muzica. Toată lumea-i bucuroasă și nu-i rău deloc. Ia mai toarnă în pahare, hai să dăm noroc. Și apoi să jucăm o sârbă, uite așa, că frumos mai cântă muzica. Uite, uite la Vasile și-o de lângă coloboc. Măi, Vasile, lasă baba, haide cu noi la joc. Vin cu toții, vin la sârbă, vine și Vasile meu. Da și baba după dânsul, stai că merg și eu, măi. Hop, hop, și-așa, măi. Așa, următoare. Hai da, hai da, Vasilică. Da, ia pune mâna pe sticlă, măi. Da și mai toarnă și-o mai becă, tata tău așa fășe, măi. Așa, ce-am promis următoare? Hora din Moldova, mă roagă Drâmba Cristina. Da, încercăm. Încercăm. Are tata o fată, aș dori și vă rog dacă puteți rămâne pe live. Are tata o fată, genial, dar cine o cântă? Și trandafir vrea Dănuț Sandu, acuși facem. Acuși văd cât mai stau. Așa, Hora din Moldova, pentru Cristina Mariana. Hai cântă și cu mine, dansează dacă poți. Eee, hop, șa-șa, măi! Ia ascultați! Peste dealuri, peste văi, duce vântul hora noastră, șoată plină de văpăi, revărsată peste zări. Șai-la-lai-la, și izvorul șai-la-lai-la, duce dorul, dați de foc al iubirii joc, e hora din Moldova. Când o iubești, te răsfață, când o vârtești, îți dă viață toți cu foc, se avântă în joc, e cu noroc. 1, 2, 3 și hop, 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 hei, hai la hora, hai la hora din Moldova, hop. Ia cu mine, iute-i hora, iute-i hora din Moldova, hop. Hai la hora, hai la hora din Moldova! Da, iute-i hora, iute-i hora din Moldova, foaie verde bobului, măi! Păi jucați hora neamului! Și zi mai tare, lăutare, să s-audă lumea mare, joacă hora mic și mare, hop, și-așa, măi, peste văi, peste mari, tot cu drag ne-nvârte eu, ora din străbuni, vatra plaiului, joc al neamului. Așa? Da. Nu pot să-mi deschid vocea tare că e. E seara, e noaptea deja. Sus moldoveni, zice Cristina.
Așa, stați-vă sus ce-am promis acolo, pentru Dănuț. Trandafir la ferida. Așa, văd ce vă mai fac, nu stau, nu? Shai la la la. Shai la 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 la. Shai la la. Shai la la la. Răp, Ruslana. Am făcut un live de Jah Kalib în limba rusă. Dacă ți-e interesant, îl găsești pe profilul meu. Acolo am citit răp. A răpăit când i s-a încălzit limba. Un colind vreți, Cornel? Acum și încercăm după asta. Mă gândesc ce colind să vă fac, știu multe. Leru-i ler. Vă fac ceva cu Leru-i ler. Dar până când o ferida pentru toți voi. Și vă doresc o dispoziție bună. Nu stau mult. Acum și plec. Un trandafir crește la ferida mea și-și apleacă frunzele jos. Lungă-i calea până la vruta mea și se pare că mai mor de dor. Lungă-i calea până la vruta mea și se pare că mai mor de dor. Așa, hop, hop. Mulțumesc, Liviu Coșneanu. Așa, iar mă rugați colindă. Da, acum și fac o colindă pentru voi. Nu știu, Sabina, piesa. Stau la masă, una cărții ca să scriu. Ca să scriu, eu vrut al meu dor. Ca să scriu, eu vrut tora al meu dor. Le, le, le și a pădurilor. Ca să scriu, eu vrut tora al meu dor. Le, le, le și a pădurilor. Vă fac o comunicolină. Tot mai suntem în toiul sărbătorilor de iarnă. Vă fac așa un colind frumușel. Noara aceasta e din toate serile ninse de sărbători, cea mai aleasă și până în zor de zi plină de colindători, d'albe flori, lerui ler, veste mare din cer a ajuns pe pământ. S-a născut pruncul sfânt, d'albe flori, lerui ler, veste mare din cer a ajuns pe pământ. S-a născut pruncul sfânt. Pentru voi, dragii mei, vă mulțumesc din suflet. Și subra tuturor, din darul magilor, lasă câte ceva. Micul Iisus, căci dar, din dar se face iar raiul spre slava sa. D'albe flori, lerui ler, veste mare din cer a ajuns pe pământ. S-a născut pruncul sfânt, d'albe flori, lerui ler, veste mare din cer a ajuns pe pământ. S-a născut pruncul sfânt. Domnul Cornel, nu cunosc colinda acea, dar am să o învăț pentru data viitoare, cu drag pentru dumneavoastră. Și nu fac multe colinde, am făcut una așa pentru atmosferă.
Acum fac bine și admiese miele, cineva acolo m-a rugat sus, acolo dacă găsesc. Dacă mai este mesajul, bine și admiese miele. Încă o dată o fac acum, m-ați rugat și Constantin, mai vreți, pentru Valeric Gireada. Bine și admiese miele, împrejur cu nemurele. Bine și admiese miele, împrejur cu nemurele. La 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 la. Doina, cum îți fac? Constantine? Constantine, pentru tine și pentru toți mesenii care sunteți acum și sărbătoriți, vă doresc o dispoziție bună și sărbători frumoase. Dar mai bine ar și de dacă ar și mamame. Dar mai bine ar și de dacă ar și mamame. La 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 la. La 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 la. Salut din Danimarca. Așa, Constantine pentru Doina, da? Hai, facem, vă fac două strofi și două refreni. Mai mult nu reușim. Bine ședi omului la masă cu neamului. Bine ședi omului la masă cu neamului. La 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 la. Mulțumesc, Luiza Grozav, din suflet, pentru toate urările de bine. Vă doresc și eu sărbători fericite și multă, multă pace în suflet, un an nou frumos, liniștit, prosper, fără griji, fără boli, fără nevoi, să fie așa la toți anul, să fie frumos, sănătos și fără primejde. Și să ne ajute Domnul să ne realizăm visele noastre pentru voi. Constantini, Constantini, hai Doina, la dans. Mă mir și mă uit la tine. Ziua noaptea prin păduri, plin de rouă, vai de tine. Și dacă mă uit mai bine, Constantini, Constantini, mi-o grăi cam așa pe tine. Na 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 na. Aurel, uite cânt, cunosc și de lui Țopa. Tu crezi că eu nu știu? Eu tot știu. Îți cânt cucul de Țopa. E frumoasă piesa și ți-o cânt special pentru tine. Tu crezi că eu nu știu? Am învățat de tot cu oamenii ăștia, de toate m-au pus să învăț. Ia cam așa și ne-o spală. O să pun de tămâioară sosul și-n sân de sar. Și pentru atâta lucru, mărioară, mărioară, nu ți-am mai putriz trupul. Mulțumesc, Luiza, de tot sufletul. Așa. Acum pentru Aurel, Țopa va cânta. O piesă, de fapt, foarte... foarte profundă, adică niște versuri puternice. Acum să stai că nu vreau să-mi o dea. Am găsit-o, hai. O dedicație special mai ales pentru cei plecați în străinătate, care ați lăsat niște părinți la poartă, o casă și o mare, mare dor în urmă. Pentru voi această melodie cu drag. Așa, Elena, după asta voi face ceva mai vesel și apoi cântă cucul iară. Asta tot e despre cuc. Vă cânt cu drag. De-ar ști cucul să vorbească,
cine nu l-ar fi întrebat? Care îmbătrânește primul, cel bogat sau cel sărac? De-ar ști cucul să vorbească, cine nu l-ar fi întrebat? Care îmbătrânește primul, cel bogat sau cel sărac? Dar nici bogații, nici săracii nu trăiesc de două ori. Nu se duc în rai cu sacii, nici cu carul gras de boi. Dar dă-i la inimă ce-i cere, astăzi ești, mâine nu ești. Nu-i păcat să-ți treacă viața cu nimic să nu te alegi. Săraca copilărie, prin iarbă umblam desculț. Am plecat copil de acasă, ca să ajung unde nu sunt. Săracă copilărie, prin iarbă umblam desculț. Am plecat copil de acasă, ca să ajung unde nu smulți. Dar nici bogații, nici săraci nu trăiesc de două ori. Nu se duc în rai cu saci, nici cu carul tras de boi. Păi dă-i la inimă ce-i cere, astăzi ești, mâine nu ești. Nu-i păcat să-ți treacă viața cu nimic să nu te alegi. Mulțumesc, dragii mei, pentru tot ce scrieți frumos. Așa, cântă ceva limba noastră. Așa solemn vreți să vă cânt? Lăsați solemnitate. Aurel, ți-am făcut cu drag. Imnus, cânt în alte circunstanțe. Așa, are mama doi feciori. Pentru Puha Puha. Așa vă cheamă? Hai că cântăm acuș. Văd cât mai stau cu voi. Zic de multe ori că n-am să fac așa lungi live-urile astea, dar e ca nu vă pot lăsa. Eu obosesc mult, nu vă spun, dar eu pe mine mă obosesc aceste live-uri. Mai ales când mai văd că alții scriu urât, în genere mă obosesc tare. Și mă obosesc, dar și mă stresez. Și am zis că le voi face mai scurte. Dar tot ea că voi nu mă lăsați să plec. Și nu vreau, nu că nu mă lăsați, vreau să vă îndeplinesc dorințele la toți și nu vreau să vă supărați pe mine și așa vă supărați unii că nu reușesc. Mireluța se joacă, doamna Luiza se joacă, acum și am să vă arăt și pe ea. Dacă stă cu minții că nu umblu la dânsa că... că ea e... acum puțin stă așa, dar acum și vrea atenția mea. Mult n-o să mă lași. Hai, feciorașii, cei care sunteți doi feciori la mamă, poate trei, poate patru. Are mama doi feciori mai, două sfinte sărbători mai, pentru voi. Are mama doi feciori mai, două sfinte sărbători mai. Să trăiți! Două sărbători în casă, nu știu care-i mai frumos. Feciorașii mei, feciori mai. Două sărbători în casă, nu știu care-i mai frumos. Feciorașii mei, feciori mai. Pupici cu sclipici, mulțumim frumos! Na-na-na, da, e video și scriu... Nu atât invidioși, dar oamenii care au probleme scriu urât, de fapt. Eu îi compătimesc, cu un om sănătos la cap n-ar scrie așa cuvinte murdare. Numai dorul datul mea mai, doi feciori ca lacrima mai.
numai dorul datu-mi amă. Hai la mulți ani, băieții! Doi feciori ca lacrima mă. Mulțumesc dragosteții, nu vreau altă avuții, feciorașii mei, feciori măi. Mulțumesc dragosteții, nu vreau altă avuții, feciorașii mei, feciori măi. Hai la mulți ani să trăiți! Am și eu două sărbători în casă, Loredana zice, cu drag să vă trăiască. Așa, mai departe, ce mai cântăm? Mulțumesc, Sorin, și tuturor celor care scrieți, din tot sufletul pentru tot. Mulțumesc, mulțumesc, mulțumesc de sute de mii de ori. Ce să vă mai cânt? Cred că e suficient, da? Am acasă o fetiță. Am să-ți cânt altă. Are mama o fetiță cât un ghemătoc, vreți? O piesă pentru copii, acuși. Să vină și Mirela să vă cânt, că ea o știe. Da, acea care ziceți nu știu, cred că de asta ziceți. Vă cânt o piesă pentru copii. Are mama o fetiță cât un ghemătoc, ia să vedem. Cântați cu mine? Are mama o fetiță cât un ghemotoc, are mama o fetiță cu mințică foc, veselă și hărnicuță unde s-ar afla, parcă e o albinuță, așa este ea. Și acasă și la școală veselă mereu, fata mamei e voioasă și de ajutor. Are mama o fetiță cât un ghemotoc, are mama o fetiță cu mințică foc. Acasă eu cred că nu strică să fii gospodină mereu. Pentru fetele voastre, nici patul mi-l fac singurică și praful îl șterg numai eu. Ghiozdanul mi-l fac de cu seară și pun tot ce-i trebuie în el. Și-l fau pantofiorii cu ceară și șorțul mi-l calc frumușel. Hai cu mine! Are mama o fetiță cât un ghemotoc, are mama o fetiță cu mințică foc, veselă și hărnicuță unde s-ar afla, parcă e o albinuță, așa este ea. Și la școală și acasă ia mereu de zor, fata mamei e voioasă și de ajutor. Așa, voi mi-ați dat o idee, de fapt, să fac un live cu piese pentru copii. Doar vreți? Ia să înscriți aici în comentarii. Mi-ați dat o idee. Poate mâine o fac, poate poi mâine. Ia spuneți, vreți să vă cânt un live doar cu piese pentru copii? Eu știu multe. Dacă găsesc la toate negativele, vă fac. Ia spuneți, vreți să vă fac un live doar cu piese pentru copii? Și să invitați și copiii voștri la... să mă privească să le cânt. Ia spuneți, vreți așa live să vă fac? Eu aștept răspuns. Are mama o fetiță cât un ghemotoc, are mama o fetiță cu mințică foc, veselă și hărnicuță unde s-ar afla, parcă e o albinuță, așa este ea. Și la școală și acasă ia mereu de zori, fata mamei e voioasă și de ajutor. Gata, e suficient. Da, vreți? Gata, vă fac. Gata, următorul live o să fie, să mă pregătesc. Gata, mi-ați dat o idee voi acum. Vedeți ce înseamnă? Mireluța, hai veni să salutăm oamenii. Hai veni încoace. Hai să facem un live pentru copilași, cu piese pentru copii. Spune, bună seara! Bună seara! Ce faceți? Ce faceți? Sănătoși? Voioși? O să vă facem un live cu piese pentru copii. Și Mirela poate va cânta. Hai, cântă! Ani mama mănătice cânice căpoc, ani mama lui cânice căpoc, lesi lesi le bucuță, nu lăsa la praf, la chele la ambiuță, a țeles ala.
și la școală și la casă, la bine de sol. Asta mamile, ajutor, ale mama nu. Hai, ia că vedeți. Hai că. Casele, ele zică, spune gololeu. Căci poate îmi fac ferică și prefăștercă cu eu. De asta? Tu ai sănătate! Ce trebuie-mi eu? Îmi dau pantofiorii cu ceară și șorțul ca frumușel. Hai încă o dată! Ale mama, zice că le zice că vor. Ale mama, la vecițe, ci că tu. Zile și le băcuță, lună s-a răbra. Vacălele ambiunță, asta mă săla. Și la școală și la casă, la vele besă. Vata mami ne rădă să zile, dar ale mama. Fetiță, tu e bravo, fata mea. Tam ta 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 ta. Ai să înveți bine? Ia promite, ai să înveți bine? Un an până zile vezi. Hai încă o dată refrenul și mama tăia. Hai, ultima, hai. Ale mama nu vezi să colegi ca poc. Ale mama nu vezi să colegi ca poc. Deși ieșile locuță, lula sara pra. Rochelele ambiuță, ase de sara. Și la scoală și la casă, la bele besoi. Poate mamile l-o lasă și la dor. Nu, mamă, scumpă, mămincă, bravo, tu ești bravo la mamă. Bravo, fata mea. Tam, tam. Așa, gata? Zicem noapte bună tuturor. Noi vă zicem noapte bună. Și micul bărăbat, le-a râdea. Vă zicem noapte bună, vă mulțumesc pentru atenție, pentru tot ce ați oferit. Seară bună și vedem ce mai facem. V-am promis un live cântece pentru copii și voi face. Cu drag vă zic la revedere, pa, pa!